Hei, suntem noi aici pe vlog, bine ați revenit la un nou vlog marca Life in Slow Motion. Astăzi ne-am propus să vă prezentăm un oraș micuț de provincie și anume orașul Sivas. Va fi un vlog puțin diferit deoarece în drumul nostru spre estul Turciei ne-am dorit și suntem și noi curioși să vedem cum se desfășoară o duminică într-un oraș mult mai mic față de ceea ce am văzut noi până acum, într-o comunitate mai mică. Și veți vedea că, deși este un oraș mic și mult mai puțin turistic, nu este lipsit de istorie. Este chiar cel mai înalt oraș din Anatolia, este situat la peste 1200 de metri altitudine și pe meleagurile astea de-a lungul timpului s-au adăpostit foarte multe triburi, iar în urma lor au rămas anumite monumente notabile, care unele dintre ele încă sunt în picioare. O să încercăm să vizităm și noi câteva astăzi și să vă povestim despre ele. Stați aproape! Sivas a fost încă din cele mai vechi timpuri un centru comercial de mare importanță și asta deoarece se afla la intersecția rutelor caravanelor din Persia și Bagdad. Însă mai târziu, aflat sub stăpânirea selgiucizilor, acesta a devenit un centru cultural ce pune accent pe învățătură. Orașul Sivas este recunoscut pentru arhitectura selgiucidă din secolul XIII, iar unele dintre cele mai importante exemple de astfel de arhitectură sunt madrasele. Madrasele în lumea islamică erau niște școli teologice, sau nu neapărat teologice, în care se studia și Coranul, dar se puteau studia și științe exacte. Noi acum ne aflăm în curtea unei astfel de madrase, care în ziua de astăzi este folosită ca o terasă și pe zidurile exterioare ale acestei foste școli islamice sunt foarte multe magazine cu suveniruri și ceainării. Ne aflăm acum în curtea madrasei care se numește Gheoc. Aceasta este una dintre cele 3 madrase construite în orașul Sivas în secolul XIII. Este cea mai dezvoltată din punct de vedere artistic, decorativ și arhitectural și este de fapt cel mai bun exemplu de arhitectură selgiucidă care se păstrează și în ziua de astăzi. Mare parte din madrasa este construită din marmură albă și este extrem de decorată, mai ales intrarea. Fațada este orientată către est, iar simetria fațadei este întreruptă de o fântână pe una dintre laturile fațadei, lucru care nu se mai întâmplase până atunci în arhitectura selgiucidă. Iar minaretele sunt din cărămidă și sunt și ele decorate cu plăci ceramice. Madrasa a făcut inițial parte dintr-un complex mult mai mare, dar astăzi se mai păstrează foarte puțin din acel complex, însă lucrurile care se păstrează, madrasa în sine, s-a păstrat foarte bine. Inițial avea 4 ivanuri. Aceste ivanuri sunt niște bolte pe marginea curții interioare, dintre care se păstrează doar 3. Iar 2 dintre ele sunt decorate foarte frumos cu plăci ceramice colorate. În spatele meu se poate vedea Ulu Jami, care este cea mai veche moschee a orașului și de asemenea este și una dintre cele mai vechi moschei din Anatolia. În istoria arhitecturii anatoliene, moscheea este importantă în ideea dezvoltării spațiului interior, iar această moschee este specială deoarece ea a fost construită într-o perioadă în care ideea de dom nu era încă dezvoltată și este una dintre puținele moschei care este construită în formă dreptunghiulară și are un acoperiș plat, iar accesul în curtea sa se poate face din 3 părți diferite. Pe lângă faptul că este un alt sit istoric important al orașului, ea este și un model de simplitate în arhitectură. Hei, suntem noi aici pe vlog, mai departe de la obiectivele turistice istorice. La mâncărică. Mergem să căutăm ceva de mâncare, să mai plimbăm puțin prin centru. Aici, pe lângă madrasele, pe lângă 2 dintre cele 3 madrase,
care nu sunt muzeu. Cea mai frumoasă și cea mai bine întreținută este muzeu, iar celelalte două sunt unde se pare că e cea mai multă activitate în oraș. Da, după cum am spus la începutul vlogului, astăzi este duminică și nu știu, ne gândim că s-ar putea să fie ceva, o zi a orașului, pentru că e un semi-concert. Undeva în stânga sunt foarte mulți oameni, muzică, voie bună, foarte multă atmosferă pentru un oraș atât de mic. E un oraș foarte mic care pare că e un oraș care a fost cândva ceva mare și important, iar acum pe hartă, pentru cât de mare e centrul ăsta, orașul nu e foarte dezvoltat, e destul de mic. În schimb, centrul acesta istoric arată destul de bine, adică e întreținut, arată bine. Noi am avut impresia asta și când am venit și ne-am cazat, pentru că ne-am cazat într-un vechi han. O construcție similară ca arhitectură cu madrasele astea, o construcție din piatră cu o curte interioară și cu camerele pe pereții exteriori. Și am avut impresia că am ajuns, deși suntem la 1200 de metri altitudine, am avut impresia că am ajuns undeva într-o zonă deșertică și că ne-am cazat într-un han. Era și foarte cald când am ajuns noi și am intrat în curtea interioară a hotelului. Unele clădiri par puțin ciudate pentru că sunt plasate într-un context foarte diferit. Ele sunt vechi, extrem de vechi, arhitectura e super interesantă, sunt destul de bine întreținute, în schimb, contextul din jur sunt, amplasate între niște blocuri construite undeva în anii 70-80, foarte multe asemănătoare cu România și arată puțin ciudat, pentru că la fel și hotelul nostru. În fotografie arăta într-un fel și după așezat în contextul orașului era ciudat, așa, de nicăieri venit. Da, hotelul nostru este foarte asemănător cu madrasele astea. Este o clădire din piatră, foarte mare, un mare dreptunghi cu o curte interioară și nu are nicio clădire vecină cu care să se integreze sau care să aibă vreo legătură istorică sau absolut tot ce e în prejurul acelui hotel este foarte nou, ceea ce înseamnă că probabil că în timpul când erau construite aceste hanuri și aceste madrase, restul construcțiilor, locuințele oamenilor de rând erau probabil construcții din lemn care nu s-au păstrat deloc și au fost înlocuite complet. Printre multe alte lucruri, atunci când vine vorba de mâncare, acest oraș este popular pentru câteva ciorbe. Una dintre ele este tarhana, care este o ciorbă făcută cu iaurt acru, din câte am înțeles. S-ar putea să aibă și niște paste înăuntru, pentru că, din câte știu eu, tarhanaua este ca un fel de cuscus, așa, ca o pastă micuță mărâncită. S-ar putea să vorbesc prostii, dar așa cred. Mai este o ciorbă, cea de care v-am spus mai devreme, cum am zis, ceva gioș, care este o supă făcută din cartofi cu iaurt și mai au o pâine specială care ar fi, nu știu, mult mai... Ați înțeles? Fulgioasă. Dar nu e ăsta termenul. Și acum am plecat în căutarea unui restaurant sau unui local sau... En güzel çorba Lezzetçi kelle paça. kelle paça Kelle paça çorbası evet. ve başka bir yemek Sivas. Sivas Bir ekmek var, bir pide. Pide? Etli pide evet. hı, Etli meşhurdur. Sivas köfte meşhurdur. Sivas köfte Evet. ve tarhana güzel Tarhana güzeldir evet. ama kelle paça Sivas kelle meşhur, paça. evet, Sivas. Tamam. Sivas'ı sevdiniz mi? Sivas nasıl? Çok seviyoruz. 2 gün Buradasınız. oturacağız ama oturduk ve yarın gidiyoruz. Hoş geldiniz. Öyle mi? Yarın gideceğiz Nereye yolculuk? Erzincan Erzincan. ve Erzincan'da Kars'a. Kars. Sarkamış. Două Espresile. Evet anladım. Ne duce să ne arate restaurantul unde o să mâncăm o ciorbă specifică din Sivas.
Lezzetimiz orası. A plecat... Oh, Evet. Aha. çok teşekkür ederim. Kelle paça. Unutmayın. Memnun oldum. Ben de memnun oldum. Allah'a Sağ ol, emanet. sağ ol, iyi İyi akşamlar. akşamlar. Ce drăguț. Deci omul a plecat de la ceai, s-a ridicat de la ceai, Un papuci. în papuci, bea ceaiul acolo în Han. Și a venit cu noi să ne arate unde e restaurant, l-am întrebat, știam noi ceva despre o ciorbă. Hai. Și stai să nu sari în stradă. Știam noi ceva despre o ciorbă, că a citit cuvinte, Monica. Nu, două litere dintr-un cuvânt știam. Și ne-a zis să venim aici și să mâncăm ciorba Chele Pagea. Pagea. Pacea. Dacă am Chele ținut pacea. minte într-un final, e bine. Hai să vedem. După cum vedeți, am ajuns la restaurant, avem și ciorba în față. Nu se putea să existe o regiune în Turcia care să nu aibă un fel de mâncare specific sau nu știu, pur și simplu, orice de la o pâinică, așa trebuie să existe ceva specific zonei. Acum am comandat un ayak pacea, Ayak Pagea. da, care este, din câte vedem noi, o ciorbă din genunchi de miel. Ayak abu înseamnă picior. Da. Și este partea de genunchi și de copită de la miel. Ia vezi, dacă poți să scoți să vedem dacă Copita? e copita înăuntru sau nu. Niște gelatine așa, da, super. Și Mircea are Chele Pagea, care Chele este pacea cea care, despre care am citit. da, de asta citisem. Cartofi cu Știam. Niște știam are Și cu iaurt, cartofi, nu? iaurt, dar cartofi nu prea văd și ceva cărniță. Dar Și- cred că ai citit despre alta. E foarte grasă. Și mai e tarhana pe care eu citisem că tarhana e doar de iaurt și nu aveau aici. Ce m-a surprins pe mine este faptul că de când am intrat, mirosul foarte tare a usturoi și asta pentru că pe fiecare masă există mușdei. Mamă, și miroase urât, miroase a craj. Vorbesc serios. Foarte bună. Foarte grasă și foarte ciudată. Ia mă și tu să vedem. Că bine mi-e, dar mie genunchi. De Frige? prima dată în Turcia când Mamă! gust, ia Deci cu are numai, colagen. are numai bucăți de Grăsime, de zgârci. zgârci. Da. Mamă, ce miroase! Deci fix de miros de graj, de oaie și gust, dar gustul e bun. Bine, se arată Nu și e, gras. da, e mai suportabil gustul decât mirosul. E mirosul din cer și guși din pământ, a? Nu trebuie să fii... Trebuie să fii călit. Adică eu mănânc carne de miel fără probleme, dar... Asta e altceva. Niște cadre de detaliu. Deci e pur și simplu numai gelatină. Ciorbă de picior. Hai să o vedem și pe asta, că poate asta e bună. Asta pare mai... Pare că are prântaș sau ceva de genul ăsta. Iaurt ar trebui să fie. Asta a doua e mai mâncabilă. Asta cea mai faimoasă de aici din oraș și e mai mâncabilă. Pare că are ceva rântaș, făină, ceva în ea. Are ulei, așa vreo 200-300 de grame de ulei sau ceva grăsime, dacă nu e ulei. E posibil să fie grăsime de la carne, dacă e făcută. Dacă mănânci o ciorbă din asta, oricare dintre ele, N-au cu cea doua nu-ți mai trebuie, nu neapărat, dar nu-ți mai trebuie nimic toată ziua, cât de grase sunt și cât de mari sunt. Și bine, dacă ai stomacul să mănânci una din asta întreagă, înseamnă că ești născut și crescut în Sivas, în centrul Anatoliei, la 1200 de metri altitudine. Asta chiar e bună. Da? Dăm și mie să gust. E ciudat că ne-au adus roșii, pătrunjel, lămâie. Lămâie, uite, aș putea să pun lămâie în asta? Da, gustul și fără. E mai bună, dar bucata de carne pe care am luat-o e la fel de grasă. Păi nu, există Carne și, grasă. sunt și bucăți mai fără grăsime. Are gust de miel.
în asta eu cred că ar merge Puș, de aici cred că ar merge Și în asta la altă merge cu siguranță, dar nu știu dacă o să salvează neapărat. Asta da, nu era rău. Da, aia nu se poate mânca. O să încerc eu să determin amândouă. Cam asta a fost, am cedat și eu. Din asta de picior de miel n-am mai putut să mai mănânc deloc. E mult prea mult. Și din asta am mâncat aproape jumate. Par genul de ciorbe pe care o comunitate le gătește și le inventează ca să nu arunce nimic, nicio parte de la animal, și atunci folosesc și copitele și cartilagiile alea de lângă copite și de la genunchi și faci ciorbă din ele, dar ori trebuie să fii fan așa ceva, sau nu știu, trebuie să ai un stomac foarte tare, sau chiar trebuie să fie foarte foame ca să mănânci cu plăcere o ciorbă de asta de genunchi de miel. Iar asta e destul de bună, dar și aici e carne de oaie și sunt foarte multe bucăți de carne cu grăsime și cu zgârciuri. Și pe lângă asta ciorba e foarte grasă, are foarte multă făină, are și foarte mult ulei sau grăsime de la oaie. Și sunt două ciorbe foarte speciale. S-a lăsat seara în orașul Sivas și mai facem câteva sute de metri plimbare, după care o să ne îndreptăm spre hotel. Da, în continuare mi se pare, pentru un oraș de provincie, pentru un oraș mic, nu știu, foarte viu, foarte... E agitație pe străzi, e destul de curat. Mi se pare un oraș măcar, mai ales centru. Și, nu știu, foarte multe spații comerciale. Băi, și cât de cald e peste zi, 35 de grade, seara chiar a plăcut. Business-uri care la noi au apus de business, mă rog, meserii care la noi au apus de mult, cizmari cu tot felul de mașinării din astea vechi, nu știu, e loc pentru toți. Și cred că oamenii încă apelează în continuare la sete și dege. Ia uite magazine de curuimiși. Ia așa la... Luăm niște semințe, că n-am mai mâncat de mult niște semințe. 100 de grame i-am. Da, da, da. Uite și băieții mănâncă aici la botucalului. Vrei tuzlu? Sare? Da, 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 da. Bine, 100 gram, nu. Luăm niște semințe cu sare. Hangi şimdi? Tuzlu? Tuzlu şeyli de. Evet. Uite, aici are Gogul mu? năut prăjit. Gogul mu? YouTube. YouTube. Google de YouTube. Uite, vezi? Mașinăria 10 asta liralık yaptım o. cu care prăjește năutul. Și noi am mai văzut pe stradă cum prăjeau semințe de tot într-o mașină. Başka? Bucadar. Bucadar. 10 liralık. Mulțumesc pentru semințe. Cu plăcere. A, uite, hai să mai urcăm pe stradă. Sus puțin. Deja s-a întunecat. Există un mit care spune că atunci când am plecat noi din țară, cei de la Mega Image de lângă casa noastră au rămas cu niște stocuri mari de semințe. Pentru că le-a plecat clientul numărul 1 pe semințe. Toată lumea se îndreaptă spre Nevărsi. Nu? Nu chiar. Că si ioc aici în Sivas. Nevărsivas. Am nimerit la zilele orașului. E super frumos. Da, plin de oameni. Foarte mișto e. Și lumina și muzică. Foarte mulți oameni. Merhaba! Se uită lumea la noi ca la nebuni. Noi ne filmăm pe noi, alții tot pe noi.
güzel gözüküyorsunuz. Sevgili Sivaslar. Hepimiz kardeşiz. Hepimiz Sivas'ız. Hei, suntem noi aici pe final de vlog. Plecăm de la zilele orașului, ne îndreptăm spre hotel. Da. Am stat 2 zile în Sivas. Chiar nu ne așteptam să ne placă, dar Bine, nu știam exact la ce să ne așteptăm, Exact. pentru că n-am mai fost într-un oraș micuț așa, de care nu auzisem. Și, nu știu, a fost o experiență foarte plăcută, pentru că este un oraș viu, cu foarte multe chestii interesante de văzut, de vizitat, destul de multe atracții pentru cât de micuț este, cu o istorie enormă în spate și este foarte viu, după cum se poate observa acum seara. și oamenii foarte prietenoși, și la magazine, Exact. și pe stradă. Da, poate ne așteptam să fie puțin mai reținuți, în schimb nu au fost absolut deloc și trebuie să menționăm că noi turiști, mă rog, am întâlnit turiști turci, dar turiști de altă nație nu am văzut pe stradă, nici la noi la hotel n-am văzut cazați. Am văzut eu 2 bătrâni astăzi, dar Adică foarte puțin și totuși nu atragem atenția pe stradă, ceea ce e rarisim. da. Și dacă v-a plăcut vlogul, nu uitați să ne dați like, subscribe și share masiv. Pe toate rețelele de socializare. La Ne vedem revedere! data viitoare, nu știm de unde, pa! Kahveleri çek. Şunu çek. Ce faci, Doluță? Bine că faci tu. Kahveleri çek. Dur çekeyim bir dakika. Gâzel. Care este o supă de cartofi acri. Cartofi acri făcută cu iaurt. Mamă, sună bine de tot. Da, mă, cred că le este rău. A început să schimbe direcția ciorba și trebuie să mă relaxez puțin, să iau niște apă cu lămâie. Ne vedem mai târziu. Ciao.